dragi telespectatori, ne vedem împreună la emisiunea Panoramic. Eu sunt Aura Stoienescu, iar invitatul meu permanent, în afară de săptămâna trecută când am avut alt realizator și alt invitat, este Cornel Șomăcu. Bună, Cornel, bine ai venit în studio. Bine v-am găsit. Invitatul meu permanent, care va rămâne cu dumneavoastră în calitate de realizator la următoarea emisiune. Dragii mei, ne-am pregătit de vară, de vacanță. Este ultima ediție a emisiunii, motiv pentru care ne-am îmbrăcat de vacanță. Am încercat să relaxăm un pic emisiunea, cu toate că subiectele sunt la fel de importante și de serioase ca de obicei. Am ales împreună 5 subiecte astăzi. Spălarea coloanei infinitului, pentru că unii au scris pe ea, alții au spălat-o cum nu trebuie. Complexul energetic Oltenia, s-a început urmărirea penală în dosarul cu Serbia. Despre violuri, pentru că e acum un subiect la modă, violurile și, mă rog, deoparte sunt cei care acuză băieții, altă parte acuză fetele. Să vedem care și cum e, și despre un caz de la noi, de la Gorj, normal. Păi, Gorj nu trebuia să lipsească din această listă cu ghilimele de rigoare. Dar nu se poate, mai ales la subiectele negative suntem pe fază. La alea pozitive e mai greu. Gorjul în special și România în general. Viceprimar la Târgu Jiu, avem unul lipsă, adică Iulia Vână nu mai este viceprimar și se prefigurează deja cine va fi următorul care îi va lua locul. Stați lângă noi să aflați cine, și despre primarii, vom discuta despre primarii care au, unii au, unul va fi suspendat, da? Din motive de condamnare și alți doi vor scăpa, iar un al deși au și ei probleme cu dosarele. Da, iar un al patrulea nu se știe nimic de el, nu se aude, nu se vede. Da, paradoxal, dacă ar fi să începem cu ultimul, dar doar ca o completare, la nivel de țară există la acest moment din 3600 de primari, sunt câteva sute de ai PSD-ului, dar sunt câteva sute și din PNL care au incompatibilitate sau dosare penale, iar la consilieri nu le mai putem ține deja, șirul este, deci e o cifră extrem de relativă, dar se duce peste 1000 de oameni care s-ar încadra acolo cu probleme de genul ăsta. Deci, practic, alegerile de anul viitor vor fi în cu tot o altă formulă, deci cu multe fețe noi. Noi. Să începem cu coloana infinitului, pentru că este un obiectiv important al Gorjului și al României. Obiectiv turistic, dar care, uite, tot călcăm în străchin și tot facem probleme și chiar ne-am luat sancțiuni din cauza asta de la forurile internaționale, pentru că nu știm să le restaurăm cum trebuie, nu știm să le întreținem cum trebuie, ce nu se întâmplă să, acum, nu știm să le valorificăm cum trebuie. Nu mai am vorbesc săptămâna asta. Trecută de nu această mai vorbesc. Situație. Da, clar. Da, din nefericire am făcut-o din nou de oaie, după ce anul trecut încercam să spălăm cu jet de apă operele brâncușiene, acele de piatră. Opere de piatră deja celebră, imaginea aceea care circulă pe net când spălăm cu jetul Poarta Sărutului. Iată că acum facem alta și mai și, coloana care a suportat, să spunem așa, atenția cu ghilimele a turiștilor care au vrut să se imortalizeze și ei cu numele pe aceasta, un angajat edilitar s-a gândit el, se pare cu de la sine putere pentru că se pare că n-a primit ordin de la nimeni, să spele cu mopul opera brâncușeană, coloana, ca să șteargă acele nume. N-a reușit decât să-și facă rost de o cercetare disciplinară atât la nivelul întreprinderii care se ocupă de gospodărirea operelor sau de fapt parcului de la operele brâncușiene, parcurilor, și din câte am înțeles va urma și o altă cercetare, pentru că pe anul trecut acel dosar cu spălarea cu jet de apă deja este dosar penal, se face cercetare penală de un an de zile. Acum s-ar putea să ne trezim cu un alt dosar pe asemenea temă. Încep să te gândești dacă oamenii respectivi sunt normali când acceptă asemenea soluții. Apropo, legând de ce avem mai târziu, demisia Iuliei Vână din postura de viceprimar la Târgu Jiu s-a datorat și evenimentului astuia, pentru că ea răspundea direct de
operele brâncușiene. A fost în parohia ei în momentul când a luat acea decizie foarte ciudată de a spăla operele brâncușiene, operele de piatră cu jet de apă. Constatăm de la o zi la alta, de la un an la altul și de 25 de ani încoace, ca să o luăm de 90 încoace, că avem o problemă cu gestionarea operelor brâncușiene. Nu mă refer că s-au pierdut drepturile de imagine și toate astea, care verticalul a tot dezbătut acest subiect, dar din nefericire tot e după eveniment, nu prea mai putem face nimic. Nu suntem în stare nici să gospodărim ce avem aici, tezaurul acesta lăsat de brâncuși. Iată că de fiecare dată știm ce am pățit cu coloana care am pus-o după câțiva ani din nou la loc. Acum, de fiecare dată, e nevoie de lucrări, de reabilitare, de toate aceste lucruri. Le facem cum le facem și de fiecare dată stârnim câte un scandal. Aș putea să spun că, și fără teama să exagerez, de fapt am spus-o asta într-un număr din vertical, operele brâncușiene gestionează par un blestem pe autoritățile de la Târgu Jiu, care nu reușesc să facă față acestui... gestionării acestor lucrări și acestor lucruri. Mă tot gândeam și ce ar fi fost cu un asemenea, să zicem, asemenea opere să fi fost în, nu știu, în altă parte, dar nu la români. Că românii cam toți fac la fel. Sau nu se ridică la înălțimea misiei. Dacă ar fi fost asemenea opere, și mă gândesc la atunci în anii aceia când nu era coloana pusă la locul ei și se vorbea că ar fi fost luată, în fine, dusă pe afară, să fi avut asemenea opere americanii, de exemplu. Că ei știu, ei fac un eveniment, fac un obiect, un monument din nimic. Noi și când le avem, nu știm să le valorificăm. Iar în privința comportamentului, că de fapt aici e discuția, nu-i prima dată când avem probleme de acest gen, în care orice terchea, berchea, treile perechea care vine pe la Târgu Jiu o sub formula de turist, încearcă să scrie numele, să scrie, să zgârie ceva și nu se întâmplă numai la operele brâncușiene. Mă uitam la, chiar la Tizmana, la mănăstire sau la acel să spunem așa, bancă unde trăia odată, unde a stat odată Coșbuc, sau în diverse locuri din Gorj, foișorul acela. Găsești urmele trecerii unor nei ca nimeni până la urmă, dar care iată că lasă distrug niște lucruri foarte, foarte valoroase. Da, prima vină este a lor, dar iată că nici autoritățile nu fac tot ce trebuie ca să Acum pot să fiu puțin rău, dar mă întreb de data aceasta, totuși și Parcul Central și Parcul de la Coloană sunt totuși păzite. E adevărat că un om, doi, câți lasă polițiști la un parc de asemenea dimensiuni este nimic, dar cred că ar trebui să nu vină neapărat, adică să fie frică că te vede polițistul, ci să vină de la tine ca cetățean. Există indicatoare, nu vă urcați pe scaunele. Da, trebuie să protejez, aceste zau. Vreau să vă spun că am și făcut niște poze, deci am fotografiat în recent, deci cred că prin mai sau în iunie, în care efectiv pe masa tăcerii unii puseaseră masa. Extraordinar. Deci la modul propriu aveau acolo, nu știu ce mâncau. Da, dar și mâncau acolo și asta. Deci vă dați seama ce se poate face. Da, din păcate suntem foarte jos cu civilizația, suntem foarte... Și aici nu mai e vorba numai de gorjeni, pentru că cei care vin în general sunt din altă parte care vin să viziteze. Ăia încearcă să se imortalizeze. Gorjenii sunt mai obișnuiți cu operele și încerc eu, adică optimistul din mine spune că nici nu avem, n-ar trebui să avem foarte mulți cetățeni de această categorie care să distrugă operele, indiferent că sunt brâncușiene sau de altă origine. Bine, eu am mers până acolo încât vorbeam cu domnul primar Florin Cărciumaru dacă s-ar putea să se facă într-un fel ca să nu mai existe un acces chiar atât de liber la operele lui Brâncuș, să existe ghidaj. Adică vreau să le vizitez, ok, merge cu mine ghidul, îmi povestește despre ele, nu doar citesc acele pancarde și cu ocazia aia totuși să nu fie chiar așa un acces liber, pentru că prea are tot omul și tot câinele posibilitatea să atingă și să...
Da, dăuneze operelor. Nu știu neapărat dacă ghidajul ar fi... O fac, polițiștii din par se descurcă, să spună câteva lucruri, am văzut cu ochii mei că se descurcă, au mai fost instruiți pe această direcție, însă măcar o împrejmuire da, micuță, dar care nu te lasă să te duci mai departe sau măcar să-ți atragă atenția, cred că ar fi da, o împrejmuire cu lanțul acela care, da, deci, cât de cât să se vadă și să fie niște indicatoare interzis, clar. Niște semne. Nu, asta cred că acele semne face. Nu vă urcați pe scaune, există, dar lumea nu le ia în calcul. Varianta, totuși o împrejmuire, da, cred că ar fi mai bună. Varianta cealaltă... Brâncuș. Care să nu obtureze imaginea, dar și să nu arate rău, da, cum sunt, de exemplu, acele lanțuri între stâlpi. Da, vă dați seama dacă primăria ar lua o asemenea decizie, ce are și. Pentru că permanent Brâncuș în ultimii 25 de ani a fost motiv de discordie între autorități și diversi brâncușologi de la Târgu Jiu, că vreau să vă spun că și Târgu Jiu, deși cu excepția lui Ion Mocioi, nu cred că apare niciunul în vreo antologie măcar despre Brâncuș. Sau ori mai fi unul, doi care nu îmi vin mie în momentul de față în minte. Dar sunt mulți care au scris. Da, sunt, dar mă refer să fie recunoscuți la nivel internațional. În schimb, o să citești prin presa noastră atât de mulți specialiști în Brâncuș și că știu și că își dau cu părerea și că vor să fie chiar manageri, că i-ar face și ar drege. Unii deja se visează primar și alte chestii în care... efectiv te crucești. Vă dați seama dacă s-ar lua asemenea decizie că ar sări, că arș, că nu știu ce se mai întâmplă cu operele brâncușieni? Nu, cred că ar fi o soluție bună pentru că sunt unice și nu e o propunere cazul pe care o facem noi acum către, da, autorități. Ia să se gândească și la o situație de acest gen, trebuie cumva să le protejăm. Da, iar acei polițiști locali care au în grijă parcurile, să aibă în grijă operele și nu parcurile, adică totuși, cred că... Da, cred că e foarte bună propunerea, pentru că ar trebui să existe că pe calea mai mult de permanent decât, da, decât de cineva. Opere, efectiv. Ori eu de foarte multe ori am trecut pe acolo și n-am văzut niciun polițist local. Eu sunt de acord că peste tot în parc ar putea fi motive de a fi un polițist local, dar cred că primul motiv și cel mai important sunt operele. Bine, și Târgu Jiu cred că își permite mai mulți polițiști în zona respectivă. Decât nu să, știu dacă decât își permite, să, dar... Nu, decât să avem foarte mulți prin intersecții și local și din ceilalți în care nu mai știi... Să facă circulație așa. Mai bine polițiștii, da, de la circulație, da, nu? Pentru că sunt specializați pe asta, iar ceilalți să facă și ne acest punem loc. Poliția în cap. Da. Să trecem la următorul subiect. Poliția locală, cel puțin, și primăria garantată. Da. Bun. Ce o urmărire penală... cerută de DNA în dosarul cu Serbia. Împotriva cui fac ei urmărirea penală? Teoretic, deci... A nimănui, așa. Da. Hai să urmărim. La acest, cine? La acest moment se vizează doar fapta, nu și autorul. Dar... Pentru că nu se cunosc autorii, să înțeleg. Bănuiesc că se cunosc foarte și bine. Și atunci de ce se face urmărirea în rem, cum se spune? Pentru că eu nu cred că cei de la DNA nu cred că s-au lămurit și există păreri contradictorii, chiar două expertize contradictorii, în care ba e prejudiciu, ba nu este. De ce se lucrează cu două cifre diferite, una prin care cărbunele circulă în interiorul complexului la un anumit preț și alta pe prețul de vânzare pe care îl oferă oficial CEO. Pe o variantă este pierdere, pe varianta cealaltă nu este. Dar vedem că managerul general, ieșind la o altă televiziune locală, a spus zilele acestea că e dispus să mai facă un contract cu Serbia sau face o licitație pentru Serbia în următoarele săptămâni, semn că nu se simte foarte vinovat sau poate băga pe altcineva la apă pe cazul acesta. Dar în momentul când ca manager general semnezi acel contract, e clar că și ți-l asumi. Adică nu văd că ar putea să găsească vinovat pe nu știu cine, ce specialist din subordinea sau unul dintre directori din directoratul mare, decât managerul general care și-a pus semnătura pe contract. Cel puțin așa ar fi logic. Poate că el e convins că acea expertiză care spune că nu există prejudiciu este cea corectă, motiv pentru care când nu există prejudiciu, nu există faptă. Teoretic așa este și așa era până acum. Numai că în ultimile luni DNA-ul ne-a arătat că deși nu există prejudiciu, avem faptă și există condamnări, urmăriri penale, trimiteri în judecată. Un caz, de exemplu, celebru și legat de Gorj, tot de CEO, în sensul cu cazul Șova, cu Rovinar Turceni, nu există prejudiciu.
În sensul că prejudiciul eventual poate fi prejudiciată firma lui Șova, în niciun caz statul. Iar Șova nu s-a declarat prejudiciat că i-a dat banul Ponta pentru... Și el n-a prestat. Da. Dar cu toate acestea, cazul merge mai departe. Bine, acum am mai aflat astăzi, apropo de cele juie, apropo de prejudiciu, am aflat că în cazul primarului de la Iași, Nechita, urmărirea lui după iubita, amanta, așa, nu știu ce, a costat vreo 50.000 de euro. Au calculat procurorii orele polițiștilor care au făcut de pază pe la ușa pe unde se ducea tipa respectivă, motor, benzina, în orice caz, combustibilul și toate chestii, au ajuns la 50.000 de euro. Destul de ciudate aceste prejudicii, cum destul se, de mare cum se construiesc. Da. Nu, e corect și știm cazul, să calculezi nu. Timpul alocat de către angajați. Nu, n-am spus că nu e corect, am spus că suma și pare puțin cam mare. Cum nu? Era în cazul Greblă, cazul care este în derulare, în care s-a calculat prejudiciul acela de câteva zeci de mii de euro pe ideea că dacă el nu i-ar fi dat mașina omul respectiv de afaceri și ar fi închiriat-o de la o firmă de închiriere, ar fi trebuit să plătească, nu știu, câteva zeci de mii de euro. Și acolo cine avea prejudiciu? Păi, la fel de adevărat, eventual respectivul om de afaceri, niciun care da, era naș. Da, da, atâta timp cât respectivul om de afaceri s-a autodenunțat. Păi nu s-a autodenunțat. Nu? Nu, pentru că era nașisul. Păi și chiar dacă, dar nu. El a declarat treaba asta. Cine a spus? A declarat că a dat, că mașina era... Da, asta a spus. Deci, într-un fel, s-a autodenunțat. Eu i-am dat și i-am dat ca să... N-a declarat ca un prejudiciu pentru... Nu, păi n-a spus asta. A. Aici e problema. Așa a tras concluzia autoritățile. Da, vrând ne ducem toți spre cazuri de acest gen. Dar apropo de urmărirea în REM, cazul cu exportul în Serbia rămâne dificil de rezolvat și probabil nu se va rezolva foarte curând. Am zis că e o altă expertiză în lucru, dar și dintr-un alt motiv, și anume, el a adus avantaje pentru CEO și știm asta de ce. Din momentul când a încetat exportul spre Serbia, probleme au fost pe zona Motru foarte mari și oamenii au fost trimiși în șomaș tehnic, în diverse alte lucruri. Deci, pe undeva s-ar putea ca pe asta să se bazeze managerul general când spune că, adică n-a recunoscut un prejudiciu, ba din contra, a spus că au și venit niște sume. Da, spunea da. Ceva de un profit de vreo 500.000 de euro sau ceva de acest gen. Păi una e să vină venit și alta e să vină profit. Pentru că mai spunea odată managerul general, băi, s-au încasat bani pe această marfă. Întrebare, banii încasați pe tona de cărbune sunt mai mulți decât cei cheltuiți pentru producerea ei? Da, asta trebuie verificat. De fapt, asta trebuie să facă procurorii. Pentru că e adevărat, dacă ții cărbunele în stoc, odată că se autoaprinde, se depreciază și a doua că tu nu ai bani să plătești nici salarii și așa mai departe. Și dacă vin sub preț, o să ai bani pentru salarii, poate nu-ți ajung, poate nu-ți rămâne nu știu cât în plus, dar te descurci mai bine dacă vinzi chiar și sub preț. Normal, dacă nu vinzi deloc, n-ai bani de salarii și atunci, vai de mine, dacă vindeam lui Serbia, aveam bani de salarii. Da, dar ai vândut cu profit? Asta e întrebarea. Sau cu pierdere? Bun, dar atunci ar trebui ca în momentul când se apelează la noi, Sistemul Național de Energie, în cursul unor nopți, mai ales pe la noi anumite CEO. Perioade, la noi CEO, noi la doi... noi, nu producem energie, sau în orice caz, ne consumăm. Să spună, deci se vinde de multe ori la un preț foarte mic, deci de un leu megavatul s-a vândut de către CEO, pentru că așa e nevoie în sistemul național și vii atunci la concurență cu nu știu ce eoliene, solare sau din alte, de altă natură, sau cu hidrocentrale. Deci atunci n-a trebuit să facem nici acest lucru, pentru că tot se vinde sub preț, sub prețul de producție. Deci e relativă puțin da, chestia asta. De asta, de asta cred că trebuie să așteptăm expertiza să vedem dacă care... Dacă vinzi în sistem e una și dacă prețul mediu pe lună îți iese bine, eu zic că dacă în anumite momente vinzi la un preț și în alte momente când tu e singurul care produce, ai alt preț și se face o balanță, o echilibrare a prețului, e ceva. Bine, ar fi. Și se mai pune problema că... s-a discutat că nu putem noi să vindem, ne trebuie un intermediar, da? Adică noi aici producem... este marea problemă. Adică de ce nu putem noi să vindem CEO? Pentru că avem o problemă, era problemă de transport și noi nu avem, nu există în cadrul CEO o divizie de transport energie? Da?
Deci trebuia să transport nouă, era vorba de cărbune. Ah, de cărbune. Deci trebuia, abia reușirăm după ani de zile să facem un contract cu CFR-ul pe următorii 3 ani de transport cărbune. Deci avem mari probleme la nivelul ăsta. Dar cred că trebuie să mergem puțin mai repede la subiect dacă nu, riscăm să nu le mai abordăm pe toate cele care le-am propus. Da, de acord, de acord. Într-adevăr, dar oricum eu mă gândeam că la un moment dat se punea problema licitației pentru transportul de cărbune și s-a făcut cai de sarcini special pentru auto și întrebarea mea era la o conferință de presă a unui partid: de ce vă interesează cu ce car eu cărbunele, poate îl car cu plasa, vă interesează prețul pe tonă? Și acum să trecem în 3 minute prin celelalte 3 subiecte. Viceprimarul Iulia Vână a plecat. Cine va fi următorul viceprimar? Da, a fost și invitatul nostru în emisiuni, Adrian Tudor, tânărul politician, dar tânăr nu prea în politică, în sensul că e consilier municipal de prin 2004, deci are în spate o carieră destul de mare. A fost nominalizat de filiala municipală a PSD-ului pentru această funcție. Cum PSD-ul are majoritate în Consiliul Local, probabil că nu vor fi surprize și vineri, pe 31 iulie, el să fie ales viceprimar al Târgu Jiului. Contracandidați are? Nu, este singurul candidat. Și bine, acum de ce o luăm cu doză de relativitate? Adrian Tudor a mai fost în cărți de mai multe ori pentru a fi viceprimar, dar de fiecare dată a apărut o surpriză. Acum se pare însă că nu va mai exista... Nu mai e timp pentru a apărea surprize? Cel puțin din partea PSD-ului nu. Acum poți să... Eu zic că timp mai e. Mai sunt 2 zile. Da. Păi nu, ar putea apare deci doar din partea unui alt partid, pentru că PSD-ul și-a desemnat singurul candidat. Da. Deci nu se mai pune problema. Deci ar putea să zicem PNL-ul, care mai e reprezentat la nivel de consiliu local. Bun. Primarii... E o problemă cu primarii, cum spuneam. În Vasile sensul, Moșoiu. Da. Va fi suspendat. Da. Din ce anunță subprefectul de Gorj, Vasile Moșoiu riscă suspendarea din funcție după... El așa a avut niște dosare, a luat condamnare cu suspendare. Sunt diverse cazuri care, și mai, din câte am înțeles, încă n-a terminat cu unele, încă mai sunt pe rol. Deci, din ce am văzut, sunt șanse minime să evite suspendarea. Au mai fost în discuție și alte cazuri. Giurgia Victor de la Benge Ciocadia, Mihăiță Troacă de la Padeș. Da, deocamdată la ei, care-i situația? La ei unele, deci unele dosare sunt în derulare, deci nu s-a ajuns la o sentință, iar celelalte n-au presupus pierderea unor drepturi ca să piardă dreptul de a rămâne în funcție. Și mai este cazul primarului de la Peștișan, care... A luat o condamnare cu suspendarea care nu e definitivă. Asta îl salvează pe Florin Pavel, cred că la acest moment, însă mai sunt alte dosare, din ce am înțeles, care s-ar putea să-i aducă, de fapt el a și anunțat că nu va mai candida în anul 2016. De fapt aici era și problema, în sensul că foarte mulți dintre, chiar dintre cei care au zis, Moșoiu n-anunțase, dar din câte Troacă a făcut, a comunicat oficial că nu va mai candida, Florin Pavel spunea același lucru, așa că s-ar putea să mai vedem și alții, mai ales că cu anii au probleme în acest moment din primarii din Gorj, peste 20 de primari, sunt încă în continuare în procese cu anii pentru incompatibilitate. Ion Andronescu a câștigat în alta curte, în fața lui Ani, la Dânciulești. E foarte bine, mai ales că avem un caz celebru care a câștigat contra anii, chiar președintele Klaus Iohannis. Tocmai pe da. Acel precedent ar trebui să câștige, cred că, peste jumătate din primarii. Pe practica judiciară. Da, pe practica judiciară. Și ultimul, deja suntem în afara un pic depășit spațiu de emisie, doar o jumătate de minut, despre, avem un caz la Gorj de viol. Avem mai multe din ce au apărut în ultimile zile. De fapt, aflăm că în toată țara sunt foarte multe cazuri. Judecătorii de Gorj, nu numai la Gorj, dar și în țară, consideră că nu sunt un pericol public violatorii, dar cea mai bună dovadă e că în momentul când ești în același sac cu victima și risc să te și întâlnești, e o problemă și ați văzut ce se întâmplă în țară. În cazul de la Gorj, cel făcut public și în care avem deja o anchetă a CSM-ului și avocatul poporului, am înțeles că s-a autosesizat, este situația unui avocat.
controversatul Marcel Donoiu, care mai are și alte cazuri în care este ba inculpat, ba, în fine, a scăpat cu neîncepere, diverse cazuri de acest gen, este acuzat că ar fi violat o tânără de 15 ani. În primă fază i s-a dat neîncepere a urmăririi penale, după aceea s-a revenit, iar acum dosarul, cu atâta, să spunem așa, atenție presiune pe el, bănuiesc că o să-i aducă cele mai mari prejudicii, cum zic. De fapt, prejudiciile legale pentru asemenea fapte. În măsura în care se stabilește că este vinovat. Bineînțeles. Aveam multe de vorbit pe cazul ăsta, dar poate o să mai discuți tu cu telespectatorii în emisiunea următoare, apropo de violuri. Eu o singură problemă. Am fetele blugea scurți, un pic mai lungi. Nu vă supărați, nu vreau să fiu rea cu voi, dar în momentul în care o fată este extrem de provocatoare în felul în care se îmbracă, este nu neapărat simțul bărbatului de a se apropia de ele cel fiziologic, ci mesajul pe care voi îl puteți lăsa de înțeles că sunteți disponibile și dispuse la orice. Un pic, de două degete mai lungi blugii aia scurs, da? Părerea mea, nu vă supărați pe mine. Mulțumesc, Cornel, pentru prezența în studio. Te las în continuare să dezbați subiectele naționale și internaționale cu telespectatorii. După o scurtă pauză, ne întâlnim la ordinea de zi. La revedere!